nudul de fapt apare odată cu izgonirea din rai, sau este de fapt motivul izgonirii de rai. Omul nu era dezbrăcat înainte de a-și pune problema. De fapt este și motivul pentru care ai dat afară din rai. De unde știi că ești dezbrăcat? Deci aflarea conștiinței propriului corp. Fără conștiința propriului corp nu există goliciune și nu există evident haină. Și atunci nudul este în mod esențial o îndepărtare de starea noastră paradisiacă. Este o intrare în istorie. Odată cu apariția nudului apare și toată istoria noastră a păcatului cu P mare. În momentul în care nu mai cauți rigorile academice, pentru că am renunțat la această îndeletnicire în epoca modernă, ești cumva obligat să lucrezi cu spontaneitatea, cu haosul, cu organizarea unei materii scăpate de sub orice fel de control academist și să explorezi ce ai la îndemână. Și poate aici este locul unde excelează expoziția, pentru că reușește să găsească o armonie în toate defectele unei expoziții clasice. Sunt lucrări care, în mod normal, nu ar trebui să funcționeze bine una alături de cealaltă și totuși imaginea pe care o creează, și asta datorită și mai ales curatoarei, atât a programului ei, dar și a felului în care a reușit să armonizeze aceste lucrări într-un spațiu extrem de provocator, trebuie să fim de acord cu asta, vorbește despre expresivitatea care naște din defecte. Și nu neapărat dintr-un defect canonic, un defect de stăpânire a formei, pentru că toți pictorii care expun astăzi aici și alături de sculptori sunt artiști profesioniști, ci din această definiție a epocii noastre, care este una a coabitării cu defectul. Și lovește în spirală și moare. Moare. Inima. Cum bate? Tudus, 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 tudus,